Lumea aluneca strălucitoare peste rotunjimea sticloasă a ochilor lui, ca imagini aprinse într-un glob de cristal. Florile erau ca niște sori, pete de foc risipite prin pădure. Păsările pâlpâiau ca niște pietre săltate pe suprafața unui ias ceresc răsturnat. "Ești bine, Doug?" întrebă Tom. "Trăiesc cu adevărat," își zise el. "Niciodată n-am știut asta până acum, iar dacă am știut, atunci nu mă țineam minte." Aceasta este o poveste despre maturizarea tânărului Douglas Spalding într-o vară magică. În fiecare an, el și fratele său Tom culegeau flori de păpădie, iar bunicul lor le transforma în vin. Vinul păstra amintirile și căldura verii pentru zilele reci de iarnă. E anul 1928 în Greentown, Illinois. În această vară deosebită, Douglas, alături de prietenii săi, descoperă tainele orașelului și trăiește experiențe de neuitat. Totuși, el înțelege că viața nu există fără moarte. Pentru a ști cu adevărat ce înseamnă să trăiești, trebuie să accepti pierderile și schimbările. Oare maturizarea îl va face să-și piardă curiozitatea și bunătatea copilăriei sau îl va ajuta să le înțeleagă mai profund? Descoperă cartea Vin de păpădie de Ray Bradbury.